Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi avem vești foarte bune, pentru că summitul de la Haga, summitul NATO de la Haga, a adus niște rezultate foarte bune, nu doar pentru Ucraina și pentru estul Europei, ci și în particular pentru România. Pentru că, așa cum am văzut, au fost 18 avioane donate de către țările de jos României pentru suma modică de 1 euro. Sigur, aceste avioane au nevoie de mentenanță, de combustibil, de tot felul de cheltuieli care vor veni, bineînțeles, cu ele, pilotaj, dar să primești aproape moca niște avioane, nu aproape chiar moca niște avioane, și flota ta de avioane să ajungă, flota ta de aviație să ajungă la peste 60, mi se pare că vom avea în total în jur de 67 de avioane, pentru că deja avem 59, mai trebuie să sosească niște avioane din Norvegia și atunci vom avea cu avioanele din Olanda 67 de avioane, deci este cu mult peste numărul Poloniei, care are vreo 40 și ceva. Într-adevăr, polonezii trebuie să mai primească niște F-35 la finalul anului viitor. Dar chiar și așa, România a câștigat foarte mult de pe urma acestui lucru și ce mă bucură foarte tare este că și Ucraina a câștigat lucruri esențiale, dincolo de faptul că, într-adevăr, trebuiau investiți mult mai mulți bani, s-a ajuns la 5% pentru 5% din PIB pentru apărare, bani care vor fi plătiți de toate țările membre NATO. Știu că am văzut că au fost și dintre cei care dintre cei cărora nu le-a convenit, care au strâmbat din nas, ca să zic așa, Orban, de exemplu, dar până la urmă este un summit care va descuraja Rusia pe termen mediu și lung și un summit care sprijină Ucraina, așa cum veți vedea. Nu o să mai o lungesc pe subiectul ăsta, pentru că intrăm direct în pâine. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt summitul NATO în favoarea Ucrainei, cum a fost depășită rezistența lui Orban și a lui Trump. Donald Trump spune ucrainenii chiar își doresc Patriots, dar și SUA au nevoie de ele, vom vedea. Acest Donald Trump este destul de viclean și se vinde destul de greu. Probabil vrea să obțină mai mulți bani, nu doar din contractele cu țările NATO, ci și direct cu Ucraina. El se pricepe la treaba asta, să facă to make deals, cum se zice, să facă târguri, să facă afaceri, dar ce am observat în ultimul timp, ceea ce mi se pare foarte înțelept, faptul că sunt niște sume foarte mari care vor fi cheltuite pe armament și mult armament va fi adus din Statele Unite ale Americii și astfel se va compensa deficitul comercial mare pe care Uniunea Europeană îl avea cu Statele Unite ale Americii. Și n-am mai auzit nimic, nu știu, voi ați mai auzit, vă întreb dacă ați mai auzit ceva despre tariffs, despre tarifele comerciale pe care ar urma Statele Unite să le impună Uniunii Europene și statelor din Uniunea Europeană. Nu s-a mai auzit nimic. Eu cred că de fapt ăsta a fost deal-ul, ăsta a fost târgul. Uniunea Europeană va cumpăra, țările Uniunii Europene vor cumpăra mai mult armament din Statele Unite ale Americii și astfel se va echilibra această balanță, acest deficit de comercial mare pe care exista între Statele Unite ale Americii și Uniunea Europeană. Mi se pare, nu vreau să greșesc, peste 200 de miliarde de dolari. Ucraina și Consiliul Europei au semnat un acord privind înființarea unui tribunal special pentru crima de agresiune a Federației Ruse, un articol foarte interesant. Iar la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale analiștilor Deep State, nu înainte de a vă prezenta informația potrivit căreia
Aliații NATO stabilesc o nouă țintă de 5% pentru cheltuielile de apărare, așa cum vă spuneam, reafirmă sprijinul pentru Ucraina, dar nu condamnă Rusia. Summitul NATO în favoarea Ucrainei, cum a fost depășită rezistența lui Orban și lui Trump. Haga revine la viața normală, liderii NATO au părăsit orașul, inclusiv vedeta acestui summit, președintele SUA Donald Trump. Principalul rezultat al acestui summit a fost un document concis cu doar 5 puncte format în jurul unei decizii privind o creștere bruscă a cheltuielilor pentru apărare de către statele europene și Canada. Toate acestea au îndeplinit așteptările exprimate în mass media și n-au surprins pe nimeni. Totuși, faptul că această decizie s-a dovedit a fi favorabilă Ucrainei a surprins chiar și unele publicații mondiale cheie. Cum s-a întâmplat asta? La urma urmei, acest lucru s-a întâmplat în ciuda declarațiilor repetate ale președintelui american Donald Trump, conform cărora nu vede niciun loc pentru Ucraina în NATO. Și nu numai el, au existat declarații și mai dure din partea liderului pro-rus al Ungariei Viktor Orban, care a afirmat că oprirea sprijinului NATO pentru Ucraina era misiunea sa politică și că avea tot dreptul să o respingă, cel puțin să obțină excluderea normelor pro-ucrainene din document. Dar acest lucru nu s-a întâmplat, iar summitul de la Haga nu a adus nicio consecință negativă statului ucrainean. Mai mult, alianța a început acum să sublinieze deschis că procesul Ucrainei către aderarea Uniunii Europene este în desfășurare, iar declarațiile secretarului general, Mark Rutte, indică faptul că opinia SUA cu privire la această chestiune se schimbă de asemenea pentru a fi mai favorabilă Ucrainei. Poziția americană a devenit bagheta magică care ne-a permis să depășim pozițiile anti-ucrainene din alianță. Să explicăm mai exact cum s-a întâmplat acest lucru. Înainte să discutăm, vă spun că este un articol mai lung. O să las link-ul în comentarii pentru a vedea despre ce e vorba. Nu o să vă prezint istoria din spate, pentru că o știți și voi. O să vă prezint lucrurile care sunt esențiale. Ucraina este crucială, Rusia este o amenințare la adresa alianței. Așa cum era de așteptat, declarația summitului din acest an este diferită de oricare dintre deciziile luate în urma summitului din ultimele decenii. Alianța a renunțat la practica de a conveni asupra unor documente lungi care consemnează o poziție comună cu privire la zeci de probleme internaționale importante și s-a concentrat pe un singur subiect, acesta fiind de fapt subiectul căruia i-a fost dedicat acest summit. Aceasta este o problemă a cheltuielilor pentru apărare ale statelor membre NATO, adică o problemă pur internă care privește doar membrii actuali și nu privesc statele partenere. Decizia summitului menționează doar 2 state din afara NATO, Rusia și Ucraina. Ce mi se pare foarte interesant de menționat, un număr semnificativ de state membre erau interesate să transfere către Ucraina, către forțele armate ale Ucrainei, o parte din armele pe care le-ar achiziționa în cadrul cheltuielilor de 5%, și aderarea Ucrainei, dacă înainte se opunea Donald Trump la acest lucru, acum nu se mai opune. Un lucru cu care i s-a câștigat destul de greu. Eu zic că tot pe baza a ceea ce v-am spus mai înainte, adică pe baza comerțului, deal-ului care s-a făcut între țările europene și Statele Unite ale Americii, win-win situation pentru ambele țări, ambele blocuri, ca să zic așa, blocul american și blocul european. Adică americanii vând mai multe arme, europenii chiar aveau nevoie de armele astea ca să descurajeze Rusia. Americanii au echilibrat balanța, adică deficitul comercial cu Europa. Europa nu mai primește tarife sau nu se mai impun taxe, tarife pe mărfurile europene. Lucruri foarte la mintea cocoșului, care, iată, s-au întâmplat din fericire, toate în dauna Imperiului Răului și cred că la Kremlin acum nu este o prea mare sărbătoare.
Așa cum vă spuneam, o să vă las linkul în comentarii pentru că este un articol foarte interesant, dar nu avem timp să-l parcurgem pe tot pentru că sunt și alte articole foarte interesante. Trump spune ucrainenii chiar își doresc Patriots, dar și SUA au nevoie de ele, vom vedea. Asta este o politica comercială, adică cum se fac afacerile, nimeni nu contrazice lucrul ăsta că Donald Trump este un foarte bun om de afaceri, un comerciant bun. Președintele Trump a declarat că va verifica dacă poate furniza Ucrainei sistemele suplimentare de apărare aeriană Patriot, dar a subliniat că SUA au nevoie de acestea. Trump a spus aceste lucruri când a răspuns la o întrebare a unui jurnalist ucrainean despre dacă SUA sunt pregătite să vândă sisteme de apărare aeriană Patriot. Mai întâi a întrebat-o dacă locuiește în Ucraina, deci o jurnalistă. Corespondent a răspuns că este în străinătate cu copiii ei și că soțul ei se află în prezent în Ucraina. Trump a întrebat-o apoi dacă este în armată și dacă este pe front. După ce a primit un răspuns afirmativ, președintele a spus, ei bine, este greu, nu-i așa? Și apoi a intrat în miezul problemei, dar a menționat că Statele Unite însăși avea nevoie de o armă atât de eficientă precum Patriot. Ei, adică ucrainenii, chiar vor să obțină rachete antibalistice, cum spune ei, Patriot. Și vom vedea dacă putem oferi câteva, sunt greu de obținut și noi avem nevoie de ele. Le-am furnizat Israelului și sunt foarte eficiente, 100%, e greu de crezut cât de eficiente sunt. În final, președintele SUA i-a spus jurnalistei, îți doresc mult noroc, îmi dau seama că este foarte supărător pentru tine, salută-l pe soțul tău. Donald Trump este un viclean care vrea să vândă niște arme la un preț probabil mult mai mare, să facă cum se numește scarcity, adică produsul să fie rar, adică să fie rar pe piață și atunci fiind rar, precum sunt diamantele sau aurul, se coste mult mai mult. Dar asta este o politică vicleană pe care orice om de afaceri știe să o facă. Ucraina și Consiliul Europei au semnat un acord privind înființarea unui tribunal special pentru crima de agresiune a Federației Ruse. Președintele Zelensky și secretarul general al Consiliului Europei, Alain Berset, au semnat joi un acord privind înființarea unui tribunal special pentru investigarea crimelor de agresiune împotriva Ucrainei. Acordul de înființare a unui tribunal special pentru crima de agresiune a fost semnat în clădirea Consiliului Europei de la Strasbourg în timpul primei vizite a lui Zelensky la această organizație. Înainte de aceasta, Comitetul de Miniștri al Consiliului Europei l-a autorizat oficial pe Berset să semneze acordul. Viitorul tribunal special va permite anchete împotriva conducerii de top a statului, care este de obicei protejată de imunități personale, dar condamnarea va fi posibilă doar după ce aceștia își pierd funcțiile. Se referă la ruși, probabil. În plus, nu probabil, sigur, în plus, tribunalul va avea personalitate juridică internațională și nu statutul unei structuri hibride sau naționale. Acesta se bazează pe articolul 8 din Statutul de la Roma al Curții Penale Internaționale, completat de criteriile pentru război de cucerire din rezoluția 3314 a Adunării Generale a ONU. De asemenea, se presupune că tribunalul va putea pronunța sentințe chiar și fără prezența acuzaților, în special împotriva conducerii politice și militare a Rusiei și eventual a Belarusului și Republicii Populare Democratice Coreene, adică Coreea de Nord. Și acum trecem la ziua 1219 a războiului din Ucraina. Pierderile rusești la 26 iunie sunt următoarele: 1100 de militari, peste 1.015.000 de militari pierduți de ruși de la începutul invaziei, morți și răniți, un tank, 7 vehicule blindate de luptă, 48 de piese de artilerie. Ca observație, am văzut că în ultimele 3 zile doar câte un tank. S-au terminat tankurile rusești, au trecut rușii pe motociclete,
nu știm, dar cert este că ceva se întâmplă pentru că nu mai au tancuri. Și vedem aici lista cu pierderile rusești în ultimele 24 de ore. Aliații NATO stabilesc o nouă țintă de 5% pentru cheltuielile militare, reafirmă sprijinul pentru Ucraina, dar nu condamnă Rusia. Statele membre NATO au convenit asupra unui nou criteriu de referință pentru cheltuielile de apărare, angajându-se să aloce 5% din produsul lor intern brut cheltuielilor legate de apărare și securitate până în 2035, conform unei declarații comune publicate pe 25 iunie de către liderii Alianței reuniți în Olanda. Decizia marchează o creștere semnificativă față de actuala limită de 2% și reflectă răspunsul Alianței la presiunea din partea SUA și la amenințările tot mai mari la adresa securității, în special la provocarea pe termen lung reprezentată de Rusia. Rămânem uniți și ferm în hotărârea noastră de a ne proteja cetățenii. 1 miliard de cetățeni se arată în declarație. Aliații se angajează să investească anual 5% din PIB pentru nevoile de bază ale apărării, precum și pentru cheltuielile legate de apărare și securitate. Decizia pe care o luăm astăzi face NATO mult mai puternică. De asemenea, face din NATO o alianță mult mai echitabilă cu Europa și Canada, care își intensifică eforturile, a declarat secretarul general al NATO, Mark Rutte, în cadrul unei conferințe de presă la 25 iunie. Spre deosebire de anii precedenți, declarația NATO din acest an nu include o condamnare directă a acțiunilor Rusiei, spre deosebire de comunicatul emis în timpul summitului NATO din 2024 de la Washington, care a condamnat în mod explicit invazia la scară largă a Ucrainei de către Rusia, însă liderii și-au reafirmat sprijinul pentru Ucraina, afirmând că contribuțiile directe la capacitatea industrială și de apărare a Ucrainei vor fi luate în considerare în totalul de 5%. Când a fost întrebat de către un jurnalist dacă traiectoria actuală ajutorului militar din partea aliaților ar putea ajuta Ucraina, nu doar să supraviețuiască, ci și să câștige războiul, Rutte a spus că este optimist. Întregul articol îl veți putea vedea și parcurge în comentarii, pentru că las un link acolo. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Și să vedem ce s-a întâmplat pe frontul din Ucraina potrivit hărților Deep State. Vedem că în sud, în zona Herson-Zaporojie, lucrurile sunt stabile, dar dacă mergem un pic spre est, spre sud-est, mai precis, vedem că rușii au reușit, din păcate, să cucerească noi teritorii și vorbim aici despre Shevchenko, aici un orășel sau mai bine zis un sătuc, nu un orășel, că nu este orășel, este un sat care a fost, așa cum se vede, ocupat de ruși, din păcate, în întregime în ultimele 24 de ore. Este un avans de aproximativ 4-5 km pătrați în această zonă și de vreo 3 km pătrați înspre Vesele. Dar avansul rusesc nu se oprește aici. Vedem că există un avans mult mai mare după ce au cucerit Constantinopol și Andriivka. Rușii au reușit, așa cum se vede în această imagine, să pătrundă și mai adânc în interior și aici vorbim despre o suprafață mult mai mare, în jur de 15-20 de kilometri pătrați după estimările mele. Deci, un avans rusesc de aproximativ, în total, 30 de kilometri pătrați, până în 30 de kilometri pătrați, 25-30 de kilometri pătrați în ultimele 24 de ore. Vedem că, asta bineînțeles la sud de Pokrovsk, și vedem că în celelalte zone, din fericire, rușii nu au reușit să avanseze. O să vă arăt și harta Sumă, chiar la nord, pentru că vedem că nici în Vovceansk rușii nu au avansat, nici
așa cum se poate vedea în această imagine, nici la sumă, dimpotrivă, așa cum v-am prezentat zilele trecute, ucrainenii au reușit să împingă pe ruși din această zonă, din zona Andriivka, și de atunci, așa cum se poate observa, nu au existat modificări ale fronturilor de niciun fel, doar mișcări de trupe. Vedem aici că rușii încearcă fără succes să atace dinspre sud-est. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 25 iunie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Cu principalele știri, președintele Trump a declarat că Rusia ar putea avea ambiții teritoriale dincolo de Ucraina, în concordanță cu evaluările de lungă durată ale Institutului, conform cărora Rusia se pregătește pentru viitor conflict cu NATO și stabilește condiții pentru a justifica o viitoare agresiune împotriva fostelor state sovietice care nu sunt membre NATO. Secretarul de stat american Marco Rubio a afirmat corect că Rusia nu a arătat dorința de a avansa în negocierile de pace. Kremlinul continuă să utilizeze retorica agresivă a vicepreședintelui Consiliului de Securitate al Rusiei, Dmitry Medvedev, pentru a submina sprijinul occidental pentru Ucraina. Oficialii ruși promovează o retorică intenționat vagă despre cauzele profunde ale războiului Rusiei împotriva Ucrainei pentru a oferi Kremlinului flexibilitatea de a-și adapta cererile după cum consideră de cuvință, și aici îl avem pe ministrul de externe Sergei Lavrov, care a afirmat pe 24 iunie că cauzele profunde ale războiului sunt presupusa discriminare împotriva vorbitorilor de limba rusă din Ucraina și încălcarea obligațiilor NATO de a nu se extinde mai aproape de Rusia. Se pare că Rusia își accelerează capacitatea de producție de rachete cu sprijin din partea Belarusului și a Republicii Populare Chineze. Oficialii NATO și occidentali și-au reafirmat angajamentul față de apărarea și securitatea colectivă, față de creșterea cheltuielilor pentru apărare în contextul intensificării agresiunii rusești și față de acordarea de sprijin Ucrainei. Partenerii europeni ai Ucrainei continuă să aloce ajutor militar Ucrainei și să aprofundeze cooperarea cu baza industrială de apărare ucraineană. Guvernul norvegian a anunțat pe 24 iunie că va aloca 6,5 miliarde de coroane norvegiane, aproximativ 642 de milioane de dolari, pentru achiziționarea de drone pentru forțele ucrainene de la producători ucraineni și europeni. Forțele ucrainene au efectuat probabil un atac de la distanță lungă împotriva unei întreprinderi industriale militare rusești din regiunea Rostov pe 24 iunie. Locotenentul șef al Centrului Ucrainean pentru combaterea dezinformării, Andrei Kovalenko, care raportează adesea despre atacurile reușite ale dronelor ucrainene, a raportat că forțele ucrainene au atacat uzina rusă Atlant Aero din Taganrog, regiunea Rostov. Kovalenko a reiterat că uzina Atlant Aero este specializată în producerea de componente și sisteme de control critice pentru dronele de luptă rusești, inclusiv drone Orion, sisteme de război electronic și integrare digitală pentru dronele cu vedere la persoana întâi FPV și muniții care se deplasează în aer. Sursele rusești au publicat imagini cu explozii în Taganrog și au susținut că apărarea aeriană rusească a respins un atac cu drone în apropiere de Taganrog și alte zone din regiunea Rostov peste noapte. Probabil că au fost folosite și niște rachete, fie HIMARS, ATACMS, sau rachete Scalp, Storm Shadow. Și vă prezint în final hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, Sumă, Vovchansk, Svatove Kremina, Lugansk, Donetsk, Pokrovsk, Velika Novosilka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați
să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!